Hai vă salut, dragi prieteni! Astăzi vreau să vă spun una, să vedeți ce înseamnă când te zgârcești. Când ai și totuși te zgârcești. Că asta mi-a scos în evidență Cris, soția mea. Am vrut să-mi iau un telefon și prima dată m-am uitat pe OLX. Am găsit acolo unul ieftin, că asta e când vrei să cumperi ieftin. Și era pe la Focșani telefonul. Rog pe colegul meu, Laurențiu, cu saxofonul, să treacă cumva pe la Focșani și să mi-l aducă la eveniment, să-l cumpere el. El nu trecea pe acolo, roagă și el un prieten din Focșani: băi, du-te, ia-mi telefonul ăsta. S-a întâlnit cu tipul ăla, un urecheat ăsta așa, mi-a spus că așa arăta. A luat telefonul, el a trimis lui Laur, a ajuns la mine. Când îl desfac, ce credeți că era? O mare fake. Ia uitați și voi. Telefon Samsung S23 Ultra. Uitați-l pe cel care trebuia să-l iau. Și am luat o mare țeapă. Pe urecheatul ăla unde să-l mai găsești, că și-a închis numărul. Eu ce m-am gândit? El acum află pe cine a ars el, că nu știa cine sunt. Poate am greșit că n-a spus, că de multe ori mulți băieți care intenționau să mă ardă nu m-am ars când au auzit cine sunt. Le mulțumesc la aceea. Și mă gândeam că dacă eu mergeam personal, că m-a indus în eroare și faptul că el îl preda personal. Și trebuie să ai ceva curaj când îl predai personal, nu? Că, de exemplu, eu dacă mergeam și îl deschideam eu vedeam că e fake. Și atunci aveați niște știri în sfârșit despre mine, niște știri care, la știrile de la ora 5. Asta vreau să vă spun. Acum soția mea, că a fost o parte frumoasă asta, mă ceartă. Băi, așa te zgârcești mereu. Băi, tată, zice, păi ești milionar, mă, zice, te duci să iei de telefon, dar după aia, după ce îmi spune treaba asta că sunt milionar, o văd dintr-o dată, zice, dar suntem milionari? Dar atât de sinceră a fost, pentru că soția mea, Cris, nu știe ce bani deținem noi. Ea niciodată nu numără în 30 de ani, niciodată nu numără bani. Să numere bani, să zică, bă, avem și noi 3 lei, 2 lei, 7 lei. Nu e preocupată de acest lucru. Ea chiar nu știe câți bani avem, că sunt ai noștri, nu sunt doar ai mei. De așa, sincer, m-a întrebat ea: ești zgârcit, nu știu ce, ești milionar și te duci să iei mai ieftin cu 10 milioane. Dar ea, după aia, așa, sincer, dar suntem milionari? A fost o dulce când a zis că ea habar n-avea, dar ea doar crede că suntem. Înțelegi? Eu am o soție foarte bună, să știți. Vă doresc la toți să aveți parte de o soție ca mea. În consecință asta vreau să vă spun. Când te zgârcești, după aia m-am dus, am dat 50 de milioane și l-am luat pe cel care trebuie, de la magazin, din mall, care era simplu să fac și atunci același lucru. Luați-o ca, e funny întâmplarea, dar luați-o și ca pe învățare de minte. Adi de la Vâlcea, vă pupă.